frustrare, stres, nervi. Te-ai săturat de acestea? Te-ai săturat să simți că ceva este în neregulă și vrei mai mult de la tine și de la viața ta? Sentimentul ăsta te apasă, dar nu știi încotro să te îndrepți? Ai auzit că în IT se câștigă bine, dar ți se pare greu de intrat în acest sector și ți se pare că nu ești suficient de bun pentru asta? Ei bine, te afli în locul potrivit, pentru că acum aproximativ 4 ani de zile simțeam și eu aceleași lucruri. Simțeam și eu aceleași emoții negative. Simțeam că nimic nu este ok pentru mine și că nu pot și nu o să pot vreodată să ajung un web developer cunoscut, un web developer bun. Simțeam cumva că nu o să am clienți, că nu o să pot să vorbesc cu clienții, nu știam cum o să ajung în situația aia și cum pot să duc o conversație cu un client. Nu știam să mă vând, nu știam absolut nimic. Acum pot să vorbesc din partea cealaltă a baricadei și pot să spun că mă întrețin doar din acest lucru și câștig aproximativ 2500 de euro pe lună doar din dezvoltarea de website-uri personalizate sau magazine online. Am plecat la zero cunoștințe și am muncit foarte mult, m-am dedicat și am muncit foarte mult. Am foarte multe ore de studiu în domeniu. Mi se pare că informația structurată nu era acolo și încă nu este atât de mult, sursele nu erau atât de mult de încredere. Pentru a reuși să învăț a trebuit să stau să-mi structurez informația pe care o găseam din mai multe locuri diferite. Așa că tocmai de-aia știu că este greu, știu că sunt greutăți la început, știu că sunt multe obstacole prin care poți da, dar îți garantez că și tu poți să ajungi să câștigi foarte bine din asta. Poți să ai un program flexibil, să lucrezi de oriunde și în același timp să ai și bani suficienți pentru a nu-ți mai lipsi nimic. Așa că eu te întreb pe tine acum, dacă eu am reușit și alții au reușit pe lângă mine, tu de ce nu ai putea să faci asta? Pe tine, ce te ține în loc? Vreau să rămâi cu întrebarea asta din materialul acesta și vreau să te gândești la ea și să-ți găsești răspunsul la întrebarea asta și de ce nu să-mi dai un e-mail cu răspunsul la întrebarea aceasta pentru a putea să te ajut și să fac materiale special pentru tine. Ce voi vrea eu să-ți prezint în materialul viitor este povestea cuiva cu care eu am lucrat și care a reușit să ajungă de la zero cunoștințe, cum eram și eu la început, acum să aibă un site de prezentare făcut 100% de el și mie mi se pare acel website extraordinar pentru primul site pe care l-a făcut această persoană. Prezint povestea lui și eu cred că după ce o să afli și povestea lui o să fii mult mai motivat pentru a reuși și o să ai mult mai mult încredere că poți și tu. Așa că ne vedem în următorul material.